când i-au băgat GPS-ul pe ceva drum privat, că am dat de o barieră și scria interzis. Pe aia ne-am mai băgat pe lângă și am ajuns într-o curte. Și acum ne întoarcem că mai era un drum, scria timp similar. Încercăm pe dincolo să vedem dacă ajungem unde trebuie. Că momentan tot pe drumul ăsta suntem. Ne tot băgăm pe aici pe ceva drum din ăsta de pădure și pare că ajungem unde trebuie. Cam rău drumul. Bună dimineața, dragilor! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer, videografă Robert Și Yasmina și vă salutăm din ziua 13, 4 august. Suedia. Exact. Suntem în zona Sveg, pe lângă un lac foarte fain, în apropiere de un pod, e o trecere faină aici. Am intrat pe un drum neasfaltat, ieri vreo 700-800 de metri și am campat, uite, aici. Aici e Dubița, aici am spălat hainele. Asta este intrarea. Puțin mai jos, lângă lac, mai sunt niște nepți cu un campervan. Afară destul de înnorat. Arăta ploaie acum la 8 dimineața, deja este aproape ora 9. Dar am scăpat și de ploaie. Și ne pornim la drum, plecăm spre Östersund. avem vreo 200 de kilometri buni până acolo. Exact. Haideți. Unde trebuie să găsim o benzinărie pentru a umple două chestii. Să umplem Dubița, să avem vreo 1200 de kilometri pe bord, o să intre vreo 80 de litri. Și apa. Și câteva bidoane de apă, că ieri am făcut duș, am spălat. Va fi fain. Haideți. Așa arată drumul de intrare sau de ieșire. Vreo 700 de metri până la lac. Gata, stânga spre Östersund. 185 de kilometri. Continuă pe E45 încă un kilometru. După 100 de kilometri am făcut pauză să luăm micul dejun, niște cârnăciori, chifle, cașcaval și roșie. Ne facem o cafea cu aparatul de la Utin și un ceai la Robert. Am avansat foarte fain, nu prea am filmat pe drum, dar mai avem 30 de kilometri până la Östersund. Avem soare de ceva timp, avem un lac aici în stânga noastră și în rest drumuri din astea faine cu 70-80 la oră. Am ajuns în Östersund. Trebuie să trecem un pod acum, să facem stânga. Peste 300 de metri, virează la stânga pe Valsonsbron. Aici, unde ne zice GPS-ul. Da, orașul efectiv e undeva aici pe... Da, pe țărm. Dar noi mergem pe o insulă. Virează la stânga pe Valsonsbron.
Și acolo încercăm să ne găsim și campare. Continuă încă 3 km. Interesant podul. Ce fain e acum. Acum trecem de mijlocul lui. Ăla e Ostersund, acolo în dreapta, cred că. Avem pe bord fix 1200 de kilometri și am ajuns la Circle K, la benzinărie, unde vreau să-i fac plinul. Ar trebui să intre vreo 80 de litri. Să vedem, vă zic eu imediat. Avem aici speed bumpere din astea. Au suedezii ăștia niște remorci foarte interesante, sunt acoperite și se deschid așa din spate cu telescop. Dar e din metal, nu e din pânză. Destinația este pe partea stângă. Am cumpărat un cod cu 80 de litri, am plătit 625 de lei și cu greu i-am băgat. Deci cred că am stat ultimii 10 litri vreo 6-7 minute să-i înghesui. Și uitați aici consum, 80 de litri la fix 1200 de kilometri, consum de 6,6. Bravo, dubițule! După plinul de carburant, urmează să facem și plinul la apă. Uite că Iasmina face treaba de bărbat aici. Ăla de 8 litri e plin. Mai avem ăsta de 10 litri pentru duș. Și încă o sticlă de 5 litri. Am lăsat dubița parcată aici la Circle K, unde am și alimentat atât carburant cât și apă. Și am întrebat dacă putem lăsa pentru o oră dubița parcată la ei, că ne dă 20 de minute până în centru, exact ce v-am zis, dincolo. Și este un pod pietonal care trece peste apă. Vedeți ce fain o fi. Hai să ne mișcăm și picioarele un pic. Încolo, în față, e traseul. Trecem pe sub un viaduct și după aia duce drumul peste apă. Uitați ce frumos e încolo. Aici e combinat piste de bicicle cu pietoni. Aici, în stânga noastră, e un parc din ăsta Aventura pentru copii. Vedeți câtă lume îi și copiii care fac cățărături și tot felul de activități din astea. Foarte faine. Pietonii și bicicliștii împart același traseu. Ce bate vântul! Hai de capul meu! Drumul ăsta e paralel cu cel de mașini. Hai, ce fain e. Și trecătoarea asta e legată cu două poduri și o mică insuliță de pe o parte pe cealaltă. Asta e podul cu bucata mai lungă. De ce fain! Aici a fost ceva eveniment în zonă zilele astea, că adună băieții tot felul de scene din astea. Aici e tabla oficială, semnul cu Ostersund. Între paleți. Acum s-au lăsat și barierele. Trebuie să apară trenul oricând. Uite-l.
Ce fain, silențios, frumos. Și gata, liber la trecere. Am ajuns într-o piață din asta imensă. Și aici se văd urmele cum adună. Eu zic că au fost zilele orașului sau ceva eveniment, acum la final de iulie, început de august ceva. Undeva aici pe hartă, foarte aproape de noi, mie mă pare că ar exista un McDonald's. Și nu știu de ce aș lua eu un prânz aici. Deci, fraților, copilul ăsta numai la mâncare se gândește. Păi, dacă Dubița au mâncat foarte puțin, poate compensa la buget și să mânc un burger din la mic cu un cartof. Ghinion. Pe hartă mă pare că suntem fix pe Mac și de fapt mă pare închis definitiv și s-a făcut ceva Bastard Burgers, puii mei, știi ce e aici. No, de așa ceva nu avem bani. Ne mai plimbăm un pic pe centru atunci și facem foamea. Până ajungem la mașină și mergem să ne campăm, putem face ceva de mâncare. Uite-te, uite-te ce tare e volumbul acolo. Faină pictura. Am tot ascultat pe mașină radiouri foarte faine și am zis ce ar fi să ne luăm un radio din ăsta mic de buzunar cu FM, cu AM, FM, din ăsta nu digital. Și să putem asculta în mașină. Și am căutat pe net și scria că dacă veniți în centru la Ostersund, aici la Shell, dar la ei cred că se pronunță cu ș, e Shell & Company, și a fost 270 de coroane, vreo 130 de lei. Știu că nu-i puțin, dar... Ideea e că ăsta l-avem și când mergem acasă sau oriunde. Asta a fost așa, un mic moft, un suvenir din zonă, să zicem. Gata și cu plimbarea pe centru. Mergem înapoi pe unde am venit. Mergem că ne așteaptă tocănița, ciorbica. N-am găsit nimic de mâncare. Adică am fi găsit, dar trebuie să rămânem pe buget. chibzuiți. Că tentația e mare. GPS-ul ne mai dă 1 kilometru, 3 minute și ne-a pus să facem stânga. Ne-am băgat pe un drum din ăsta așa cu pietriș. Cred că ne-a băgat GPS-ul pe ceva drum privat, că am dat de o barieră și scria interzis. Pe aia ne-am mai băgat pe lângă și am ajuns într-o curte. Și acum ne întoarcem că mai era un drum, scria timp similar. Încercăm pe dincolo să vedem dacă ajungem unde trebuie. Că momentan tot pe drumul ăsta suntem. Îi mai dăm o încercare acum pe aici pe ceva drum cu asfalt. Da, să termină și asfaltul. Se termină asfaltul, dar uite că îs camperi acolo, deja le vedem în față. E într-adevăr drum prăfuit. Dar pare ok. Pare să ajungem unde trebuie. Uite aici e unul parcat pe stânga și unul tocmai ce s-a dus în față. Clar, în același loc se duc. Să vedem câte locuri îs. Dacă mai e disponibil sau nu. Ne tot băgăm pe aici pe ceva drum din ăsta de pădure și pare că ajungem unde trebuie. Cam rău drumul, e destul de găurit, dar după spusele lui Google Maps în 250 de metri ar trebui să ajungem. E o locație ce a găsit-o Iasmina pe Park Fortnite. Virează la stânga, apoi vei ajunge la destinație. No, să vedem. Și drumul ăsta ce e în dreapta, ăsta la un moment dat era închis cu barieră. Aici, ăsta era închis cu barieră. Dar aici nu pare închis. Am lăsat un pic mașina parcată ca să vedem ce e aici pe jos. Dar numai acolo, sus în parcare, aici nu prea ai cum să stai.
Uite, aici este un cățel care așteaptă acolo cu minte și aici e lacul. Până la urmă, după ce am studiat terenul, aici în parcarea asta e cel mai ok. Jos la apă nu prea avem cum. Și aici am făcut mai multe manevre să stea dubița cât de cât să putem dormi. Și aici vreau să deschid marchiza, că ieri am adunat o udă, că a plouat. Trebuie să o deschidem să se usuce. Suntem aici cu mâncărica noastră de bază, cu ciorba de cartofi cu afumătură, ceva morcovi, ceapă verde, vegeta, sare și un pic de bulion. Făcute la tigaie prima oară, trase și un pic rântălite cu unt. Și cam asta ne este cina pe ziua de astăzi. Cum e? E bun. M-am băgat numai un pic cu picioarele așa, cât să mă revergorez, am spălat pe față un pic pe mânuțe. Și bun, acum am găsit aici o cărare, am văzut că tot merg bicicliștii. Și am zis, hai să vedem până unde duce. Iasmina, au mușcat-o ceva. Cred că o furnică din Îs furnici din alea mari. Da, uite. Îs plin de ele. Stai, uite câte îs. Fac. Plin de ele. Bun, am zis că mergem să vedem că e o plajă mai mare mai încolo. Și cred că aia ar fi fost parcarea aia mai mare de mașini unde se mai putea sta. Aici e mai retras și e mai mic un pic. Ce faină e zona de pădure. Noi suntem dezbrăcați și afară cred că vreo 19-20 de grade. E perfect. E faină și plaja asta aici. E mai nisipoasă cumva, nu-s pietre. Foarte fain. Uite-te ce fain e aici un loc din asta cu iarbă verde. Acolo e parcarea aia mare unde sunt și campere. Ora aproape 9, Și așa că încheiem ziua. Ziua 13, 4 august. Mi-am tot gândit dacă o să încheiem sau nu, dar cred că am material destul încât să fac un episod decent. Așa că de mâine încolo, episod nou. Ziua 14 urmează, 5 august. Mâine plecăm vreo 300 de kilometri iar teoretic până la Starum sau așa ceva, cred că îi zice. Nu știu. Nu știu. E o localitate în sus pe E45. Exact. Dar până atunci, vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Dați-ne un like, un comment, subscribe. Și mulțumim membrilor noi, sunt vreo 3 membri noi. Îi găsiți la final acum, aici completare la listă. Și dacă vrei să devii tu un membru al canalului, poți să devii cu 10 lei pe lună, începând cu 10 lei. 10 lei, 30 de lei, 50 de lei și așa mai departe. Este o formă de a vă arăta aprecierea și recunoștința față de ceea ce facem noi. Este o susținere în călătoriile noastre, dar aveți și voi mici beneficii, cum ar fi să vedeți mai repede cu o zi jumate sau câteva ore episoadele pe care reușesc să le încarc pe YouTube,
fără reclame. Deci dacă nu aveți YouTube Premium, în loc să vedeți reclame la început și la mijloc și la final, nu le mai vedeți. Sau dacă vrei să-mi cumperi o cafea, Buy Me a Coffee sau pe PayPal, Revolut, ce vreți voi, ne dați, bine? Găsiți toate detaliile în descriere. Tot timpul intrați în descriere, citiți și povestea zilei respective a episodului, dar găsiți și linkuri de afiliere cu partenerii noștri pe care îi avem ori de anul trecut, ori de anul ăsta, mai mulți de anul ăsta din primăvară, și chiar la final găsiți și metode prin care puteți să ne susțineți. Ciao! Ciao!